Salut și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi ne vom juca modul numit Micu. Nu știu de ce mă juc așa ceva, dar mă joc. Ok, se pare că așa începe. Nu știu de ce am apăsat așa rapid. Mamă, nu pot să le apăs. Nu știu ce am pățit acolo, sincer. LOL. Ce-i modul ăsta? Să nu spui că atâtea muzică și gata. Nu? Se pare că această doamnă numită Micu are voce de anime. Dați-l pe Wati. Pare că e soră sa ca o amândoi. Părul așa albastru, efectiv. Pare că e soră sa. Deci toți care vă uitați la acest episod, mă scuzați că n-am postat ieri, doar că am fost ocupat și vreau să vă anunț Paște fericit tuturor. Paște fericit, să aveți sărbători frumoase alături de familie. Bun. What? Ce-i muzica asta? Aligato și ție, bro. Paște fericit tuturor. Am mai zis o dată, dar mai vreau să zic în caz de n-ați auzit. Paște fericit, sărbători fericite. Acum, bun. Vine prea încet. Ok, partea asta de pe TikTok, doar că pe TikTok cred că e editată. LOL, ok. Ca ciudate muzicile, nu știu cum să zic, dar da. În sfârșit vine și o muzică mai rapid. Am crezut că gata muzica. Nu știu, mă întreb și așa, nu poate să fie această doamnă să vorbească și în engleză, era să zice în română, sau cum vorbește ăsta. Nu în chineză, că nimeni nu înțelege efectiv. Bine, o las. Să cânte, că îi place. Vreau ceva mai greu.
bro, dar mă mai cântă sincer. Bă, era să mă sperii și să n-apăs, că n-am știu că mai vin. Oh, ce e asta? Te rog să nu... Deci dacă vine și mie astea mor. Au! Ce e asta? O să mor. Ce e asta? Deci doar atât să spun, ce e asta? Mamă. Deci doar mă doare gândul gândindu-mă la asta. E greu. Oh my god. Nu pot să apăs așa de rapid și e greu. Cum ești posibil făcut să faci așa ceva? Efectiv, nu înțeleg. Fai. Deci mă cac pe mine. De frică, nu cred că e posibil făcut să fac. Deci efectiv nu mai știu să apăs. Apăs rapid. Dar nu mă las să apăs rapid. O să pierd iară. Bun, am revenit, mi-a dat un pic creș mintea. Nu știu de ce, dar mă descurc mult mai bine. Nu mă mai plâng niciodată că mai vreau rapid ceva. Promit, deci nu mă mai plâng niciodată că vreau ceva rapid. Că altfel chestia asta se va întâmpla. What? Nu înțeleg de ce nu mai se mișcă și stă așa fericit de efectiv. A fost să se oprească. Bine, am mai exersat un pic, dar nu știu cum fac așa ceva. Stai că îmi dă crești creierul. Da, tot, deci îmi dă crești creierul. Deci îmi dă crești creierul. Efectiv îmi dă crești creierul. Vă întrebați de ce este așa? Da, vă și explic eu. Eu m-am enervat așa de tare, l-am închis și n-am mai vrut să fac celelalte muzici și am vrut să repet doar pe asta. Și așa că m-am băgat direct pe aia și gata. Deci bun, eu trec la al doilea mod și ne revedem. Bun, deci al doilea mod care ne vom mai juca se numește Sky. Din păcate, pentru voi toți, dacă ați fi vrut să vă instalați și voi modul ăsta, cred că azi s-o șters. Eu l-am instalat ieri. Da, ieri l-am instalat și azi mi-a zis un prieten să-l și să-l instaleze și nu a mers. Beep, it work. Beep, the boyfriend. Beep, boop. Ok. Deci s-o șters de pe site și nu mai puteți juca, din păcate.
Uite ce oi la ea și fericită. E faină muzica. Deci, din păcate, s-a șters de pe site original. Nu mai puteți juca, doar dacă aveți un prieten care și-l instalat. Ca altă metodă, eu nu mai știu. Eu mă joc pe mod că l-am luat, înainte să fie șters. Mamă, vin prea multe. E fain și greu în același timp. Ok. La din screen șmecher. Nu că s-a supărat, Bip. Bip. What do you mean you don't want to date me? Bine, asta e ciudat. What do you mean you're in a committed Bip. Pe efectiv nu vezi pe aia din spate? Care au stat pe boxele alea. Nu știu, ăștia întreb și eu. Nu vezi pe acea fată care stă pe boxe? No, și-o pățit ok. For what? Beep up. Yes. Adică. Ce se întâmplă și de ce n-are muzică și de ce ies demonii din ea? What? Ce să le pun lângă coduri? Ai what? Sincer, nu mă aștept la asta.
Mamă, ce... Mă scârție pe creier cu murile astea. A, a, a. What? Ce era? Pe Dandy. Bruh. Bun, deci sper că v-a plăcut acest episod și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!